sunt de fapt două perspective asupra lumii pe care le posedă fiecare om și povestitorii antici erau deplin conștienți de aceste două perspective. Ei numeau una mintea trupească și pe cealaltă mintea lui Hristos. Recunoaștem aceste două centre de gândire în afirmația: omul firesc nu primește cele ale Duhului lui Dumnezeu, căci pentru el sunt nebunie și nu poate să le înțeleagă, fiindcă ele se judecă duhovnicește. Corinteni 2:14. Pentru mintea firească, realitatea este limitată la imediatul numit acum. Chiar acest moment pare a conține întreaga realitate, tot restul fiind ireal. Pentru mintea firească, trecutul și viitorul sunt pur imaginare. Cu alte cuvinte, trecutul meu, când folosesc mintea firească, este numai o imagine a memoriei despre lucrurile care au fost. Și pentru focarul limitat al minții firești, carnale sau trupești, viitorul nu există. Mintea firească nu crede că ar putea revizita trecutul și că l-ar putea vedea ca pe ceva ce e actual, ceva obiectiv și concret în sine, așa cum nu crede nici că viitorul există. Pentru mintea hristică, mintea spirituală, duhovnicească, pe care o vom numi în limba noastră focar quadridimensional, trecutul, prezentul și viitorul minții firești sunt un întreg actual. Include întreaga varietate de impresii senzoriale pe care omul le-a întâlnit, le întâlnește și le va întâlni. Singurul motiv pentru care tu și cu mine funcționăm așa cum o facem în ziua de azi, fără a fi conștienți de mai larga perspectivă, este din simplul motiv că suntem creaturi ale obișnuinței, iar rutina ne face complet orbi la ceea ce altfel ar trebui să vedem. Dar obișnuința nu e lege. Funcționează ca și când ar fi cea mai irezistibilă forță din lume și totuși nu e lege. Putem crea o nouă abordare a vieții. Dacă am petrece câteva minute în fiecare zi retrăgându-ne atenția din regiunea senzației și concentrând-o pe o stare invizibilă, am deveni în timp conștienți de această mai largă lume. Această lume dimensional mai largă. Starea contemplată este acum o realitate concretă, dislocată în timp. În această seară, întorcându-ne la Biblia noastră, judecă tu însuți unde stai în evoluția ta actuală. Prima noastră poveste din această seară este din capitolul 5 al Evangheliei lui Marcu. În acest capitol sunt 3 povești spuse de parcă ar fi experiențe separate ale personajelor principale. În prima poveste, ni se spune că Iisus dă peste un nebun, un om gol, care trăia într-un cimitir și se ascundea printre morminte. Acest om îi cere lui Iisus să nu scoată din el demonii care îl chinuiau. Căci îi zicea Iisus lui: ieși duh necurat din omul acesta. Marcu 5:8. Va să zică Iisus scoate duhurile ca acestea să se poată distruge acum și găsim pe acest om îmbrăcat și cu mintea senină pentru prima dată, șezând la picioarele învățătorului. Vom afla sensul psihologic al acestui capitol, schimbând numele Iisus cu cel de rațiune luminată sau gândire quadridimensională. Mergând mai departe în acest capitol, ni se spune că Iisus dă acum peste unul din mai marii sinagogilor, anume Lair, 5:22, și acest Lair, mai mare preot al sinagogii, are o fiică ce era pe moarte. Fata are 12 ani și el îi cere lui Iisus să vină să o scape. Iisus se învoiește și în timp ce se îndreaptă spre casa marelui preot, o femeie din piață îi atinge haina. Și îndată, cunoscând Iisus în sine puterea ieșită din el,
Întorcându-se către mulțime, a întrebat: „Cine s-a atins de mine?” Marcu 5:30. Femeia care fusese vindecată de o scurgere de sânge, pe care o avea de 12 ani, a mărturisit că ea îl atinsese. Iar el i-a zis: „Fiică, credința ta te-a mântuit, mergi în pace și fii sănătoasă de boala ta.” Marcu 5:34. Mergând mai departe spre casa marelui preot, îi se spune că fata era de acum moartă și nu mai era necesar să se ducă până acolo. Nu mai e doar bolnavă, ci moartă. Dar Iisus, auzind cuvântul ce s-a grăit, a zis mai marelui sinagogii: „Nu te teme, crede numai.” Marcu 5:36. Și intrând le-a zis: „De ce vă tulburați și plângeți? Copila n-a murit, ci doarme.” Marcu 5:39. La care mulțimea l-a luat în râs, iar Iisus, închizând ușile și lăsându-i pe cei ce nu credeau afară, i-a luat cu sine în casă pe discipolii săi și pe tatăl și mama fetei moarte. Au intrat în camera unde era aceasta întinsă și, apucând pe copilă de mână, i-a grăit: „Talita cumi”, care se tâlcuiește: „Fiică, ție-ți zic, scoală-te.” Marcu 5:41. Și îndată s-a sculat copila și umbla, căci era de 12 ani. Și s-au mirat îndată cu uimire mare, dar el le-a poruncit, cu stăruință, ca nimeni să nu afle de aceasta. Și le-a zis să-i dea copilei să mănânce. Marcu 5:42 și 43. Tu ești, așa cum stai aici, înfățișat în acest capitol 5 al lui Marcu. Un cimitir are un singur rost, este un pomelnic al celor morți. Trăiești tu în trecutul mort? Dacă trăiești printre morți, prejudecățile tale, superstițiile tale și falsele tale credințe, pe care le ții în viață, sunt pietrele de morminte după care te ascunzi. Dacă refuzi să le dai drumul, ești la fel de nebun ca nebunul biblic ce își apără nebunia în fața rațiunii luminate. Nu e nicio diferență. Dar rațiunea luminată nu poate apăra prejudecățile și superstițiile de năvala logicii. Nu există om în lumea asta ce are o prejudecată, indiferent de natura acestei prejudecăți, și care să o poată susține în lumina logicii. Spunem că ești împotriva unei anumite națiuni, unui anume ism, doctrină, sistem, curent, profesiune sau stare de fapt. Un anume orice, nu-mi pasă ce anume. Nu îți poți expune acea credință a ta luminii rațiunii și aceasta să stea în picioare. Ca să o poți ține vie în lumea ta, trebuie să o ții ascunsă de rațiune. Nu o poți analiza rațional și ea să rămână în picioare. Când acest focar vadridimensional vine și îți arată o nouă abordare a vieții și îți scoate din mintea ta proprie toate acele lucruri care te chinuiau, atunci ești curățat și îmbrăcat și întreg la minte. Și stai la piciorul înțelegerii sau la picioarele învățătorului. Îmbrăcat de acum și în toate mințile, poți învia morții. Care morți? Copila din poveste nu e o copilă. Copila este ambiția ta, dorința ta, visele neîmplinite ale inimii tale. Aceasta este copila din casa minții omului. Fiindcă, după cum am afirmat mai devreme, întreaga piesă a Bibliei este una psihologică. Biblia nu face trimitere de niciun fel la vreo persoană care ar fi existat vreodată sau la vreun eveniment care s-ar fi petrecut pe pământ. Toate poveștile biblice se desfășoară în mintea omului individual.
În această poveste, Isus este intelectul trezit al omului. Când mintea ta funcționează în afara razei simțurilor tale, când mintea ta este vindecată de toate fostele limitări, atunci nu mai ești omul nebun, dar ești această prezență personificată drept Isus, puterea ce poate învia dorurile inimii omenești. Ești femeia cu o curgere de sânge acum. Ce e curgerea de sânge? Un pântec supurant nu e un pântec productiv. Avea curgerea aceea de 12 ani, era incapabilă de a purta rod. Nu-și putea da formă dorinței din cauza curgerii de sânge. Ți se spune că a salvat-o sau a mântuit-o credința ei. Cum pântecul se închide, poate da formă seminței ori ideii. Cum mintea îți este curățată de fostul tău concept de sine, îți asumi că ești ceea ce vrei să fii și rămâi credincios acestei asumții, dai forma asumției tale sau învii copila. Ești femeia curățată de curgerea de sânge și te îndrepți spre casa copilei moarte. Copila sau starea pe care o dorești este acum conceptul fixat despre tine. Dar acum, asumându-mi că sunt ceea ce doream mai devreme să fiu, nu pot continua să doresc ceea ce sunt conștient că sunt. Deci nu discut despre asta. Nu discut cu nimeni despre ceea ce sunt. Este limpede pentru mine că sunt ceea ce voiam să fiu, încât umblu ca și când aș fi. Pășind ca și când sunt ceea ce mai devreme voiam numai să fiu, lumea mea a focarului limitat nu vede acel lucru și crede că nu-l mai doresc. Copila e moartă în lumea lor, dar eu, cel care cunosc legea, spun: copila n-a murit. Copila nu a murit, ci doarme. O trezesc acum. Eu, prin asumția mea, trezesc și fac vizibil în lumea mea ceea ce asum, căci asumțiile susținute trezesc invariabil ceea ce afirmă. Închid ușa. Care ușă? Ușa simțurilor mele. Pur și simplu, închid complet în afară tot ce mi-ar arăta simțurile mele. Neg evidența simțurilor mele. Întrerup rațiunea limitată a omului firesc și pășesc în această afirmație îndrăzneață că sunt ceea ce simțurile mele neagă. Cu ușa simțurilor închisă, ce iau în această stare disciplinată? Nu iau pe nimeni în această stare, în afara părinților copilei și a ucenicilor mei. Închid ușa în nasul mulțimii bașocoritoare ce râde. Nu mai am nevoie de confirmări, ne complet evidența simțurilor mele și nu discut dacă asumția mea e posibilă sau nu. Cine sunt părinții? Am descoperit că tatăl, mama, întregii creații, este eu suntul omului. Conștiința omului este Dumnezeu, sunt conștient de stare, sunt tatăl, mama tuturor ideilor mele și mintea mea rămâne fidelă acestui nou concept de sine. Mintea mea e disciplinată. Iau în această stare ucenicii și închid în afara acelei stări orice ar putea o nega. Acum, copila, neajutată de un om, este înviată. Condiția pe care am dorit-o și am asumat că o aveam, devine concretizată înăuntru lumii mele și poartă mărturie puterii asumției mele. Judecă tu, nu te judec eu. Fie trăiești acum în trecutul mort, fie trăiești ca femeia căreia îi se oprise hemoragia. Ai putea să-mi răspunzi hotărât dacă te-aș întreba: crezi acum că tu, fără ajutorul altora, trebuie numai să-ți asumi că ești ceea ce vrei să fii pentru a face adevărata acea asumție în lumea ta? Sau crezi că trebuie mai întâi să îndeplinești anumite condiții impuse ție de către trecut, că trebuie să fii de un anume fel,
un anume ceva? Nu sunt critic la adresa anumitor biserici sau grupuri, dar sunt dintre aceia care cred că oricine e în afara bisericii sau grupului lor nu e încă mântuit. Eu m-am născut protestant. Vorbești cu un protestant, îți va spune că e un singur fel de creștini, protestanții. Vorbești cu un catolic, nimic nu e mai creștin pe lume în afara catolicilor. Vorbești cu un evreu și creștinii sunt dintr-o dată păgâni, iar evreii cei aleși. Vorbești cu un mahomedan, evreii și creștinii sunt necredincioși. Vorbești cu altul și acela e cel perfect. Nu contează cu cine vorbești, dar acela e întotdeauna cel ales. Dacă crezi că trebuie să fii unul dintre aceștia pentru a fi mântuit, ești încă un om nebun, ascuzându-se după aceste superstiții și aceste prejudecăți ale trecutului și implori să nu fii curățat. Unii îmi vor spune: nu-mi cere să renunț la credința mea în Iisus omul, ori în Moise omul, ori în Petru omul. Când încerc să renunț la credința mea în aceste personaje, pur și simplu îmi cer prea mult. Lasă-mi credințele astea, fiindcă ele mi-aduc alinare. Pot să cred că ei au trăit pe pământ și în același timp să urmez interpretările tale psihologice ale acestor istorisiri. Iar eu spun: ieși din trecutul mort, ieși din cimitirul acela și umblă cunoscând că tu și Tatăl una sunteți, iar Tatăl tău, căruia oamenii îi spun Dumnezeu, este propria ta conștiință. Aceasta este singura lege creativă din lume. De ce anume suntem conștienți a fi? Deși nu-ți poți vedea obiectivul cu focarul limitat al minții tale tridimensionale, ești acum ceea ce ți-ai asumat că ești. Mergi înainte în asumția aia și rămâi credincios ei. Timpul în dimensiunea asta a ființei tale bate încet și s-ar putea, chiar și după ce ți-ai concretizat asumția, să nu-ți amintești că a fost o vreme când această realitate actuală a fost numai o atitudine a minții. Din cauza încetei treceri de aici a timpului, adesea nu reușești să vezi relația dintre natura ta lăuntrică și lumea exterioară ce aduce mărturie. Judecă tu asupra locului pe care îl ocupi, acum, în acest al 5-lea capitol al lui Marcu. Înviezi tu copila moartă? Încă ai nevoie să ți se închidă acel pântec al minții? Curge încă, neputând astfel fi roditor? Ești acum nebunul ce trăiește în trecutul mort? Numai tu poți judeca și răspunde acestor întrebări. Acum ne întoarcem spre o poveste din al 5-lea capitol al Evangheliei lui Ioan. Aceasta vă va arăta cât de frumos exprimau povestitorii antici cele două perspective distincte asupra lumii. Una, focarul tridimensional limitat, și cea de-a doua, focarul quadridimensional. Această poveste ne înfățișează un bărbat neputincios, care e vindecat rapid. Iisus vine într-un loc numit Vitezda, Betesda, care prin definiție înseamnă casa celor 5 pridvoare. Pe aceste 5 pridvoare se află nenumărați neputincioși, orbi, șchiopi, uscați și alții. Conform tradiției, la o vreme anume, un înger cobora și tulbura apa care era lângă aceste 5 pridvoare. Cum îngerul tulbura apa, cel dintâi care intra după tulburarea aceasta era întotdeauna vindecat. Dar numai cel dintâi, nu și ceilalți. Iisus, văzând un om ce era șchiopâncă din pântecele maicii sale, îi spune: voiești să te faci sănătos? Ioan 5:6.
Bolnavul i-a răspuns: Doamne, nu am om care să mă arunce în scăldătoare când se tulbură apa, că, până când vin eu, altul se coboară înaintea mea. Ioan 5:7. Iisus i-a zis: Scoală-te, ia spatul tău și umblă. Ioan 5:8. Și îndată omul s-a făcut sănătos și a luat patul și umbla. Dar în ziua aceea era sâmbătă. Ioan 5:9. Citești această poveste și te gândești că un om misterios, care posedă puteri miraculoase, a spus brusc unui șchiop: Scoală-te și umblă. Nu pot repeta suficient de des că povestea, chiar și atunci când reprezintă individualități nenumărate, are loc înăuntru minții omului individual. Scăldătoarea este conștiința ta. Îngerul este o idee, numit mesager al Domnului. Conștiința fiind Dumnezeu, când ai o idee, întreții un înger. În clipa în care ești conștient de o dorință, scăldătoarea ta a fost tulburată. Dorința tulbură mintea omului. A vrea ceva înseamnă a fi tulburat. Exact în momentul în care ai o ambiție, ori un obiectiv lămurit, scăldătoarea a fost tulburată de îngerul care este dorința. Ți se spune că acel dintâi, care intră în scăldătoarea tulburată, este întotdeauna vindecat. Cei mai apropiați mie tovarăși din lumea asta, soția mea și fetița mea, sunt pentru mine, când mă adresez lor, persoana a doua. Trebuie să-i vorbesc soției mele prin tu. Trebuie să vorbesc oricui, indiferent cât de apropiați îmi sunt, prin tu ești tu. Și după aceea, a treia persoană, el este. Există o singură persoană în lumea asta cu care pot folosi persoana întâi prezent și aceea sunt eu însumi, eu sunt. Poate fi spus numai despre mine, nu poate fi spus despre altul. Așadar, când sunt conștient de vreo dorință, că aș vrea să fiu ceva, dar aparent nu sunt, scăldătoarea fiind tulburată, cine poate intra în scăldătoare înaintea mea? Numai eu am puterea primei persoane. Eu sunt ceea ce vreau să fiu. Dacă nu cred că sunt ce vreau să fiu, rămân așa cum am fost și mor în limitarea aia. În această poveste, nu ai nevoie de niciun om să te arunce în scăldătoare în clipa în care conștiința ta e tulburată de dorință. Tot ce îți trebuie este să-ți asumi că deja ești ceea ce mai devreme voiai să fii și ești în scăldătoare și niciun altul nu poate intra înaintea ta. Care altul poate intra dinaintea ta când tu devii conștient a fi ceea ce vrei să fii? Nimeni nu poate fi înaintea ta când numai tu singur ai puterea de a spune: eu sunt. Acestea sunt cele două perspective. Ești acum ceea ce simțurile tale neagă. Ești destul de îndrăzneț să-ți asumi că deja ești ceea ce vrei să fii? Dacă îndrăznești să-ți asumi că ești deja ceea ce rațiunea ta și simțurile tale neagă acum, atunci ești în scăldătoare și fără ajutor omenesc și tu te vei scula, îți vei lua patul și vei umbla. Ți se spune că s-a întâmplat de sabat, într-o sâmbătă. Sabatul este numai simțul mistic al neclintirii, când ești nepreocupat, când nu ești neliniștit, când nu te mai uiți după rezultate, știind că semnele urmează și nu preced. Sabatul este ziua neclintirii, când nu se lucrează. Când nu lucrezi pentru a face să fie, păstrezi sabatul. Când nu ești deloc preocupat de părerea altora, când umbli ca și când ai fi deja, nu poți mișca un deget pentru a face ca să fie, ești în sabat. Nu pot fi preocupat de cum se va face și încă să spun că sunt conștient că sunt deja acel lucru.
Dacă sunt conștient a fi liber, asigurat, sănătos și fericit, susțin aceste stări de conștiință, fără efort, ori muncă din partea mea. Așadar, sunt în sabat și pentru că era sabatul, el s-a ridicat și a umblat. Povestea noastră următoare este din capitolul 4 al Evangheliei lui Ioan și este una pe care ai auzit-o de nenumărate ori. Iisus vine la o fântână și acolo e o femeie din Samaria, iar el îi spune: "Dă-mi să beau." Ioan 4:7. Femeia samarineancă i-a zis: "Cum tu, care ești iudeu, ceri să bei de la mine, care sunt femeie samarineancă?" Pentru că iudeii nu au amestec cu samarinenii. Ioan 4:9. Iisus a răspuns și a zis: "Dacă ai fi știut darul lui Dumnezeu și cine este cel ce zice, dă-mi să beau, tu ai fi cerut de la el și ți-ar fi dat apă vie." Ioan 4:10. Femeia i-a zis: "Doamne, nici găleată nu ai și fântâna e adâncă. De unde dar ai apa cea vie? Nu cumva ești tu mai mare decât părintele nostru Iacov, care ne-a dat această fântână și el însuși a băut din ea și fiii lui și turmele lui?" Ioan 4:11 și 12. Iisus a răspuns și a zis: "Oricine bea din apa aceasta va înseta iarăși, dar cel ce va bea din apa pe care i-o voi da eu nu va mai înseta în veac, căci apa pe care i-o voi da eu se va face în el izvor de apă curgătoare spre viață veșnică." Ioan 4:13 și 14. Iisus i-a zis: "Bine ai zis că nu ai bărbat, căci 5 bărbați ai avut și cel pe care îl ai acum nu-ți este bărbat. Aceasta adevărat ai spus." Ioan 4:17 și 18. Femeia, știind că acestea erau adevărate, merge în piață și spune celorlalți: "L-am întâlnit pe Mesia. Nu cumva acesta este Hristosul?" Ioan 4:29. Iar ei o întreabă de unde știa că l-a întâlnit pe Mesia. "E un om care mi-a spus toate câte am făcut." 4:29, răspunde ea. Iată aici un focar ce cuprinde cel puțin întregul trecut, iar acum vorbește despre viitor. Continuând cu povestea, ucenicii vin la Iisus și îi spun: "Învățătorule, mănâncă." Ioan 4:31. Iar el le-a zis: "Eu am de mâncat, o mâncare pe care voi nu o știți." Ioan 4:32. Când ei vorbesc despre secerișul de peste 4 luni, Iisus răspunde: "Nu ziceți voi că mai sunt 4 luni și vine secerișul? Iată zic vouă, ridicați ochii voștri și priviți holdele că sunt albe pentru seceriș." Ioan 4:35. El vede lucruri pe care oamenii așteaptă 4 luni, ori pentru care așteaptă 4 ani. El le vede ca fiind acum, într-o lume dimensional mai largă, existând acum, având loc acum. Să ne întoarcem la prima parte a poveștii. Femeia din Samaria este tridimensionalul tu, iar Iisus la fântână este quadridimensionalul tu. Conflictul începe între ceea ce vrei tu să fii și ceea ce rațiunea îți spune că ești. Mai marele tu îți spune că, dacă îndrăznești să-ți asumi că deja ești ceea ce vrei să fii, vei deveni aceea. Mai micul tu, cu focarul său, limitat, îți spune: "O, n-ai nici găleată, nici frânghie, mai e și adâncă rău fântâna asta."
Cum ai putea vreodată atinge adâncul acestei stări fără mijloace de a obține acea finalitate? Tu răspunzi și zici: de-ai fi știut cine își cere să bea, ai fi cerut tu de la el. Dacă ai ști numai ce din tine te îndeamnă spre întruparea stării pe care acum o cauți, ți-ai suspendat slaba ta perspectivă și l-ai lăsat pe el să o facă în locul tău. Apoi îți spune că ai 5 soți și tu negi. Dar el știe mult mai bine decât tine că cele 5 simțuri ale tale te însămânțează dimineață, prânz și seară cu limitările lor. Ele îți spun ce prunci vei purta în seara asta, mâine și în zilele ce vin. Fiindcă cele 5 simțuri ale tale funcționează ca 5 soții care îți însămânțează constant conștiința, care este marele pântec al lui Dumnezeu, și dimineață, prânz și seară, ele îți sugerează și îți dictează ceea ce tu trebuie să accepți ca fiind adevărat. El îți spune că cel pe care ar trebui să-l ai de soț nu e soțul tău. Cu alte cuvinte, cel de-al 6-lea simț nu te-a însămânțat încă. Ceea ce ai vrea să fii este negat de către acești 5 și ei dețin puterea, ei dictează ce vei accepta ca fiind adevărat. Ceea ce ai vrea să accepți nu ți-a penetrat încă mintea și nu ți-a însămânțat-o cu realitatea ei încă. Cel căruia îi spui soț nu îți e soț cu adevărat, nu îi porți asemănarea. Ai purta asemănarea e dovada că tu ești soața lui, măcar l-ai cunoscut intim. Nu îi porți asemănarea celui de-al 6-lea, porți numai asemănarea celor 5. Apoi unul se întoarce spre mine și îmi spune tot ce am cunoscut vreodată. Mă întorc spre ochiul minții mele și rațiunea îmi spune că pe toată durata vieții mele mereu am acceptat limitările simțurilor, mereu le-am privit ca realități și, dimineață, prânz și seară, am dat naștere mărturiei acestei acceptări. Rațiunea îmi spune că le-am cunoscut numai pe acestea 5, încă din timpul în care m-am născut. Acum aș vrea să pășesc dincolo de limitările simțurilor mele, dar încă nu am găsit în lăuntrul meu curajul de a-mi asuma că sunt ceea ce aceste 5 simțuri neagă că sunt. Așa că rămân aici, conștient de sarcina mea, dar fără curajul de a păși dincolo de limitările simțurilor mele și ale celor pe care rațiunea mi le neagă. Iar el le-a zis: eu am de mâncat o mâncare pe care voi nu o știți. Ioan 4:32. Eu sunt pâinea cea vie care s-a pogorât din cer. Ioan 6:41 și 51. Eu sunt vița cea adevărată. Ioan 15:1. Eu știu ceea ce vreau să fiu și fiindcă sunt pâinea, mă ospătesc din ea. Acum că sunt, și în loc de a mă ospăta din faptul că sunt în această sală vorbindu-ți ție și tu ascultându-mă, și că sunt în Los Angeles, mă ospătesc din faptul că sunt altundeva și umblu pe aici ca și când aș fi altundeva. Și gradual devin aceea din care mă ospătez. Îngăduie-mi să-ți spun 2 povești personale. Când eram copil, trăiam într-un mediu foarte limitat, pe o mică insulă numită Barbados. Mâncare pentru animale găseai foarte, foarte rar și era foarte scumpă, fiindcă trebuia să o importăm. Provin dintr-o familie cu 10 copii și bunica mea locuia cu noi, așa că eram 13 la masă. Îmi amintesc cum, iar și iar, mama mea îi spunea bucătăresei la începutul săptămânii: vreau să pui deoparte 3 rațe pentru prânzul de duminică. Asta însemna că trebuia să ia din cârdul din curte 3 rațe, să le înghesuie într-un cotes foarte mic și să le îndoape, hrănindu-le dimineața la prânz și seara cu porumb,
și alte lucruri care plac rațelor să se ospăteze din ele. Aceasta era o dietă complet diferită de ceea ce dădeam de obicei rațelor, fiindcă țineam păsările alea în viață cu pește. Le țineam în viață și grase cu pește, fiindcă peștele era foarte ieftin și din belșug. Dar nu puteai mânca o pasăre ce se hrănise cu pește, nu așa cum și ție și mie ne place carnea de pasăre. Bucătăreasa lua 3 rațe, le punea în coteți și timp de 6 zile le îndopa cu porumb, lapte acru și toate lucrurile pe care voiam să le gustăm în acele păsări. Apoi, când erau tăiate și servite la prânz, 7 zile mai târziu, erau gustoase, dulci și suculente, de păsări hrănite cu lapte, hrănite cu porumb. Dar uneori, bucătăreasa uita să pună deoparte păsările și tatăl meu, știind că aveam rațe și crezând că ea îndeplinise ordinul, nu trimitea altceva pentru prânz, iar pe masă ajungeau 3 pești. Erau rațe, dar nu te puteai atinge de rațele alea, fiindcă ele erau cu întru totul întruparea aceea cu ce se hrăneau. Omul este o ființă psihologică, un gânditor, nu aceea cu ce se hrănește el fizic, ci aceea cu ce se hrănește el mental, aceea devine. Devenim întruparea a ceea ce ne hrănim mental. Acum, rațele alea nu puteau fi hrănite cu porumb dimineața și pește la prânz și cine mai știe ce seara. Trebuia să fie o schimbare completă de dietă. În cazul nostru, nu putem avea puțin tică meditație dimineața, blesteme la prânz și să facem alte minuni seara. Trebuie să trecem pe o dietă mentală timp de o săptămână, trebuie să ne schimbăm complet hrana mentală. Câte sunt adevărate, câte sunt de cinste, câte sunt drepte, câte sunt curate, câte sunt vrednice de iubit, câte sunt cu nume bun, orice virtute și orice laudă, la aceea să vă fie gândul. Filipeni 4:8. După cum gândita omul în inima lui, așa e el. Dacă aș putea selecta acum felul de mâncare mentală pe care vreau să le exprim în lumea mea și din care să mă ospătez, aș deveni exact aia. Îngăduie-mi să spun de ce fac ceea ce fac în ziua de azi. A început în 1933, în orașul New York, unde studiasem ebraica, timp de 5 ani, cu bătrânul meu prieten Abdullah. Atunci s-a produs începutul erodării tuturor superstițiilor mele. Când m-am dus la el, eram plin de superstiții. Nu mâncam carne, nu mâncam pește, nu mâncam pui, nu mâncam nimic din lucrurile astea care trăiesc pe lume. Nu beam, nu fumam și făceam un efort extraordinar de a trăi o viață cât se poate de castă. Abdullah mi-a zis: nu am să-ți spun că ești nebun, nevil, dar știi că ești. Toate astea sunt prostii. Dar nu puteam crede că erau prostii. În noiembrie 1933 schimbam un rămas bun cu părinții mei în New York, ei plecând înapoi spre Barbados. Stătusem în țara asta timp de 12 ani, fără vreo dorință de a mă duce acasă în Barbados. Nu mă găsise norocul pe aici și îmi era rușine să merg acasă, la membrii familiei mele, toți oameni de succes. După 12 ani în America, eram un ratat în proprii mei ochi. Eram la teatru, făceam bani un an și îi cheltuiam mai apoi în luna următoare. Nu eram, după standardele lor și ale mele, un om de succes. Ține minte, când îmi luam rămas bun cu ai mei în noiembrie, nu aveam nicio dorință să plec în Barbados. Vasul a plecat și, mergând pe stradă spre casă, ceva a pus stăpânire pe mine cu dorința de a merge în Barbados. Eu eram fără serviciu și n-aveam nicăieri unde să mă duc, în afară de o cămăruță pe strada 72.
Am mers glonț la bătrânul meu prieten Abdullah și i-am spus: Ab, mă muncește cea mai ciudată chestie. Pentru prima dată în 12 ani vreau să plec în Barbados. Dacă vrei să pleci, Neville, ai plecat, mi-a răspuns el. Asta era o limbă foarte ciudată pentru mine. Eu sunt în New York, pe strada 72, și el îmi spune că am plecat în Barbados. I-am spus: cum adică am plecat, Abdullah? El a zis: vrei pe bune să pleci? Am răspuns: da. Atunci mi-a spus: cum ieși pe ușa asta acum, nu pășești pe strada 72, pășești pe străzi umbrite de palmieri, străzi umbrite de cocotieri, ăsta-i Barbados. Nu mă întreba cum vei pleca, ești în Barbados, nu spui cum când ești acolo. Ești acolo, acum umblă ca și când ai fi acolo. Am plecat de la el zăpăcit. Sunt în Barbados. N-am bani, n-am de lucru, n-am nici măcar haine de Doamne ajută, dar eu sunt Barbados. Nu era tipul de om cu care să încep contradicții, nu Abdullah. 2 săptămâni mai târziu, nu era mai aproape de țelul meu decât fusesem în prima zi, când îi spusesem că voiam să plec în Barbados. I-am spus: Ab, am încredere în tine, se înțelege, dar acui unul din momentele alea când chiar nu văd să iasă cum zici. N-am un chior pentru călătorie, am început eu cu explicațiile. Știi ce a făcut? Era negru ca asul de pică, bătrânul meu Abdullah, cu capul lui de sub turban. Cum stăteam în livingul lui, s-a ridicat de pe scaun și s-a dus spre biroul lui trântind ușa, ceea ce nu era o invitație de a-l urma. Când a trecut pe ușă, mi-a zis: am spus tot ce aveam de spus. Pe 3 decembrie stăteam înaintea lui Abdullah și îi spuneam din nou că nu eram de fel aproape de călătoria mea. El și-a repetat afirmația: ești în Barbados. Ultimul vas ce pleca spre Barbados, bătrânul Nerissa, cel care m-ar fi putut duce acolo pentru a mai prinde Crăciunul, ridica ancora pe 6 decembrie la prânz. În dimineața de 4 decembrie, neavând vreun job, neavând unde să merg, am dormit până târziu. Când m-am trezit, văd o scrisoare paravion din Barbados strecurată pe sub ușă. Deschizând scrisoarea, o foicică aterizează limp pe podea. O ridic și văd că era un cec pentru $50. Scrisoarea era de la fratele meu Victor și zicea: nu te rog să vii, Neville, îți ordon să vii. N-am avut niciodată un Crăciun cu toată familia la un loc, îl putem avea de data asta dacă vii și tu. Fratele meu cel mai mare, Cecil, a plecat de acasă înainte ca cel mic să se fi născut și apoi am început să tot plecăm pe rând, așa că niciodată în istoria familiei noastre nu am fost toți împreună în același timp. Scrisoarea continua: nu lucrezi, știu că n-ai niciun motiv ca să nu vii, așa că trebuie să fii aici înainte de Crăciun. Cei $50 atașați sunt pentru a-ți cumpăra ceva cămăși, ori vreo pereche de pantofi, de ți-or fi trebuind pentru drum. Ce să-ți mai spun, folosește barul de pe vapor dacă vrei să bei ceva, am să vă aștept și voi achita nota și cheltuielile adiacente. Am telegrafiat celor de la Farnis și le-am spus să-ți oprească un bilet când apar la ei. Cei $50 sunt numai pentru lucruri de bază. Te poți îmbarca oricând vrei, vă aștept și mă ocup eu de tot tacâmul. Am mers în port la Farnis și le-am arătat scrisoarea. Aceștia au spus: am primit telegrama, domnule Goddard, dar din păcate nu mai avem niciun loc disponibil pentru cursa din 6 decembrie. Tot ce vă putem oferi este un bilet la clasa a 3-a între New York și St. Thomas. Când ajungem în St. Thomas,
Avem câțiva pasageri care coboară. Veți putea lua loc la clasa 1, între St. Thomas și Barbados. Dar între New York și St. Thomas trebuie să mergeți la clasa a 3-a, deși veți avea, desigur, privilegiile clasei 1, masă și plimbări pe punțile clasei 1. Am spus, îl iau. M-am dus iar la prietenul meu Abdullah în după amiaza de 4 decembrie și i-am spus. A funcționat ca într-un vis. I-am povestit ce făcusem, crezând că va fi mulțumit. Știi ce-mi zice? Zice, cine ți-a spus că vei merge la clasa a 3-a? Te-am văzut eu oare în Barbados, la omul care ești, mergând la clasa a 3-a? Ești în Barbados și ai ajuns acolo la clasa 1. N-am mai apucat să-l văd înainte de a mă îmbarca pe 6 decembrie, la amiază. Când am ajuns la docuri cu pașaportul și hârtiile, pentru a mă sui pe vas, îmi spune agentul. Avem vești bune pentru dumneavoastră, domnule Goddard. A apărut o contramandare, așa că veți călători la clasa 1. Abdullah m-a învățat importanța de a rămâne credincios unei idei și de a nu face compromisuri. Eu am ezitat, dar el a rămas fidel asumției că eram în Barbados și că ajunsesem acolo la clasa 1. Să revenim acum la semnificația celor două povești biblice. Fântâna e adâncă și tu nu ai găleată, nu ai frânghie. Mai sunt 4 luni până la seceriș, iar Iisus spune, eu am de mâncat o mâncare pe care voi nu o știți, eu sunt pâinea cea vie. Ospătează-te din idee, devină identifica cu ideea, ca și când ai fi deja starea întrupată. Umblă în asumția că ești ceea ce vrei să fii. Dacă te ospătezi din asta și rămâi credincios acestei diete mentale, o vei cristaliza. Vei deveni acea idee în lumea asta. Când m-am întors în New York, în 1934, după 3 luni de vis în Barbados, beam, fumam și făceam de toate din cele din care nu mai făcusem de ani de zile. Îmi amintesc ce-mi spusese Abdullah. După ce vei fi dovedit legea aceasta, vei deveni normal, Neville. Vei ieși din cimitir, vei ieși din acel trecut mort în care credeai că erai vreun sfânt sau ceva. Că la cum ești acum, să știi, ești atât de bun, Neville, că ești bun de nimic. M-am întors pășind pe acest pământ ca o persoană complet transformată. Din acea zi, 1 de februarie 1934, am început să trăiesc din ce în ce mai mult. Nu-ți pot spune cu mâna pe inimă că am reușit de fiecare dată. Multele mele greșeli din lumea asta, multele mele eșecuri, m-ar osândi dacă ți-aș spune că mi-am stăpânit într-atât de bine mișcările atenției mele, încât aș fi putut rămâne tot timpul fidel ideii pe care voiam să o întrupez. Dar îți pot spune, împreună cu învățătorul din vechime, că, deși se pare că am eșuat în trecut, merg mai departe și mă străduiesc zi după zi să devin ceea ce vreau să întrupez în lumea asta. Fraților, eu încă nu socotesc să o fi cucerit, dar una fac, uitând cele ce sunt în urma mea și tinzând către cele dinainte, alerg la țintă, la răsplata chemării de sus a lui Dumnezeu întru Hristos Iisus. Filipeni 3, 13 și 14. Suspendă judecata, refuză să accepti ceea ce rațiunea și simțurile îți dictează acum și, dacă rămâi fidel noi diete, vei deveni întruparea idealului căruia i-ai rămas fidel. Dacă e vreun loc pe pământ care e cu totul altfel decât mica mea insulă Barbados, acela e New York City. În Barbados, cea mai mare clădire are 3 etaje, iar străzile sunt umbrite de palmieri și cocotieri și tot soiul de lucruri tropicale.
În New York City trebuie să mergi într-un parc dacă vrei să afli un pom. Și totuși pășeam pe străzile din New York, de parcă pășeam pe străzile din Barbados. Imaginației unuia îi sunt toate cu putință. Umblam, simțind că umblam de fapt pe străzile din Barbados și în acea asumție, aproape că puteam mirosi parfumul cocotierilor de pe alee. Am început să creez în lăuntrul minții mele atmosfera pe care aș fi întâlnit-o fizic de eram în Barbados. Rămânând fidel acestei asumții, cineva și-a anulat călătoria și i-am primit eu locul. Fratele meu din Barbados, căruia nici prin cap nu-i trecea că eu să fi venit acasă, simte impulsul de a-mi trimite o scrisoare ciudată. Nu mai dictase el mie niciodată nimic, dar de data asta mi-a dictat și a și crezut că în el se născuse ideea venirii mele. Am mers acasă și am petrecut 3 luni de vis, m-am întors la clasa 1 și am venit și cu o sumă frumușică în buzunare, un cadou. Călătoria mea, de-ar fi trebuit să plătesc eu, m-ar fi ajuns la $3.000, dar am făcut-o fără a cheltui vreun șfanț. Am căi pe care tu nu le cunoști. Isaia 42:16. Căile mele sunt de necuprins. Iov 9:10, Romani 11:33. Sinele mai mare dimensional mi-a luat asumția și a influențat comportamentul fratelui meu, făcându-l să trimită acea scrisoare, a influențat comportamentul altuia, determinându-l să-și anuleze biletul la clasa 1 și a făcut toate cele necesare care duceau spre producerea ideii cu care mă identificasem. Eram identificat cu sentimentul de a fi acolo, dormeam ca și când eram acolo și întregul comportament al omului a fost modelat în armonie cu asumția mea. Nu a trebuit să merg la cei de la Furness și să mă milogesc pentru un bilet, cerându-le să anuleze ei pe al cuiva care își rezervase unul la clasa 1. Nu a trebuit să scriu eu fratelui meu cerșindu-i bani de bilet. El a crezut că lui îi venise ideea. De fapt, până în ziua de azi, el crede că el inițiase planul de a mă aduce acasă. Bătrânul meu prieten Abdullah mi-a spus simplu: ești în Barbados, Neville. Vrei să fii acolo, oriunde vrei să fii, acolo ești. Trăiește ca și când ești și vei fi aceea. Acestea sunt cele 2 perspective asupra lumii, la dispoziția fiecărui om. Nu-mi pasă cine ești, orice copil născut din femeie, indiferent de rasă, etnie ori credință, dispune de 2 perspective distincte asupra lumii. Ești fie omul firesc, cel care nu primește cele ale Duhului lui Dumnezeu, căci pentru el, în focarul său limitat, sunt nebunie și nu poate să le înțeleagă, fiindcă ele se judecă duhovnicește. Sau ești omul duhovnicesc, spiritual, cel care primește, percepe lucrurile dincolo de limitările simțurilor sale, fiindcă toate lucrurile sunt realități acum, într-o lume dimensional mai mare. Nu trebuie să aștepți 4 luni până la seceriș. Ești fie femeia samarineancă, fie Iisus la fântână. Ești omul ce așteaptă pe cele 5 pridvoare pentru tulburare și cineva care să-l arunce în scăldătoare? Sau ești cel care îți poruncește să te scoli și să umbli în ciuda altora care așteaptă? Ești tu omul de după mormintele din cimitir, așteptând și implorând să nu fii curățat, fiindcă nu vrei să fii curățat de prejudecățile tale? Unul dintre cele mai grele lucruri pentru om, acela de a renunța la superstițiile sale, la prejudecățile lui. Se agață de acestea, de parcă ele ar fi comoara comorilor. Când devii curățat și ești liber, atunci pântecul, propria ta minte, este automat vindecat. Devine teren arat unei semințe, dorințele tale pot prinde rădăcină și crește în manifestare.
pruncul pe care îl porți acum în inima ta este obiectivul tău actual. Dorul tău actual este un prunc ce e ca și când ar fi beteag. Dacă ți asumi acum ceea ce ai vrea să fii, pruncul devine pentru o clipă mort, fiindcă nu mai e nicio tulburare. Nu poți fi tulburat când simți că ești ceea ce vrei să fii, deoarece, dacă simți că ești ceea ce voiai să fii, ești satisfăcut în acea asumție. Altora, care judecă superficial, le pare că nu-ți mai dorești acel lucru, așa că pentru ei, dorința sau copila e moartă. Ei cred că ți-ai pierdut ambiția, fiindcă nu-ți mai discuți ambiția secretă. Te-ai pliat complet ideii. Ți-ai asumat că ești ceea ce vrei să fii. Știi că nu e moartă, ci doarme. Mă duc să o trezesc. Umblu în asumția că sunt și umblând astfel o trezesc ușurel. Apoi, când ea se trezește, voi face lucrul firesc, natural, îi voi da să mănânce. Nu mă voi lăuda cu asta și nu voi spune altora, pur și simplu plec fără a spune nimănui. Hrănesc acea stare care acum îmi place cu atenția mea. O țin vie în lumea mea, devenind atent asupra ei. Lucrurile asupra cărora nu sunt atent se estompează și se retrag înăuntrul lumii mele, indiferent care sunt acestea. Ele încă nu s-au născut și rămân astfel nehrănite. Le dau naștere prin faptul că devin conștient de a fi acele lucruri. Când le întrupez înăuntrul lumii mele, acesta nu este sfârșitul. Acesta este începutul. Acum sunt o mamă ce trebuie să țină vie această stare, acordându-i atenție. În ziua în care nu sunt atent, mi-am retras laptele dinspre ea și se estompează în lumea mea, pe măsură ce eu devin atent asupra altor lucruri în lumea mea. Poți ori să fii atent asupra limitărilor și să le hrănești pe acestea, făcându-le cât munții, ori să fii atent asupra dorinței tale, dar pentru a deveni atent, trebuie să-ți asumi că ești deja ceea ce voiai să fii. Deși astăzi vorbim despre focarele tridimensional și quadridimensional, să nu crezi nicio secundă că acești învățători antici nu erau pe deplin conștienți de aceste două centre distincte de gândire dinăuntrul minților tuturor oamenilor. Ei le-au personificat pe acestea două și au încercat să arate omului că singurul lucru care îl privează de a fi omul care ar putea fi este obișnuința. Deși nu e lege, fiecare psiholog îți va spune că obișnuința este cea mai inhibantă forță din lume. Limitează complet omul și îl leagă și îl face total orb la ceea ce, altfel, ar trebui să fie. Începe acum să te vezi mental și să te simți drept ceea ce vrei să fii și ospătează-te din acea senzație dimineața, prânz și seara. Am perioada dreptul Biblia, căutând după un interval de timp mai lung de 3 zile și nu l-am găsit nicăieri. Iisus a spus și le-a zis: dărâmați templul acesta și în 3 zile îl voi ridica. Ioan 2,19. Pregătiți-vă merinde de drum, că după 3 zile veți trece peste Iordanul acesta, ca să mergeți și să luați în stăpânire pământul pe care Domnul Dumnezeul părinților voștri are să vi-l dea. Iosua 1,11. Dacă mi-aș putea sătura mintea complet cu o senzație și aș umblea ca și când ar fi fost deja un fapt împlinit, mi se făgăduiește și nu pot găsi nicio negare în această privință în această măreață carte, că nu e nevoie de mai mult de o dietă de 3 zile dacă îi rămân fidel acesteia. Dar trebuie să fiu onest în ceea ce o privește. Dacă îmi schimb dieta în cursul unei zile, extind intervalul de timp.
Mă întrebi, dar cum poți ști care e intervalul? Tu, numai tu determini intervalul. Avem azi, în lumea noastră modernă, un mic cuvânt care ne derutează pe cei mai mulți dintre noi. Știu că mă deruta și pe mine, până ce am început să sap mai adânc. Cuvântul este acțiune. Acțiunea se presupune a fi cel mai fundamental lucru din lume. Nu e un atom, e chiar mai fundamental. Nu e parte a unui atom, ca un electron de exemplu, este mai fundamental de atât. I se spune unitate quadridimensională. Cel mai fundamental lucru din lume este acțiunea. Mă întrebi, ce e acțiunea? Fizicienii noștri ne spun că e energie înmulțită cu timp. Devenim și mai derutați și zicem: energie ori timp, ok, ce înseamnă asta? Ei răspund: nu există răspuns la un stimul, oricât de intens ar fi stimulul, decât dacă rezistă o anumită durată de timp. Trebuie să fie o rezistență minimă la stimul, ori nu există răspuns. Pe de altă parte, nu există răspuns la timp, decât dacă există un grad minim de intensitate. Astăzi, cel mai fundamental lucru din lume se numește acțiune, ori pur și simplu energie înmulțită cu timp. Biblia nu dă ca fiind 3 zile. Durata este de maximum 3 zile pentru un răspuns în lumea aceasta. Dacă mi-aș asuma acum că sunt ceea ce vreau să fiu și dacă sunt fidel acestei asumții și pășesc de parcă aș fi, cea mai lungă întindere pentru realizarea ei este de 3 zile. Dacă este ceva în această seară ce ai vrea cu adevărat pe lumea asta, atunci experimentează în imaginație ce ai experimenta în carne și oase, de ți-ai fi realizat deja scopul și apoi astupă-ți urechile și acoperă-ți ochii la toate cele care neagă realitatea asumției tale. Dacă faci asta, vei fi capabil să-mi spui înainte de a pleca din acest oraș al Los Angelesului că ți-ai realizat ceea ce era numai o dorință când ai venit aici. Va fi plăcerea mea să mă bucur împreună cu tine, cunoscând că acea copilă ce era aparent moartă e acum vie. Această copilă, într-adevăr, nu era moartă, dormea numai. O hrănești în tăcerea ce va urma, fiindcă ai mâncare de care nimeni altcineva nu știe. Îi dai hrană și ea devine o realitate înviată în lăuntrul lumii tale. Apoi îți poți împărtăși bucuria cu mine și eu mă pot încânta de veselia ta. Scopul acestor lecții este de a-ți reaminti despre legea ființei tale, legea conștiinței. Tu ești acea lege. Erai numai neconștient de acțiunea ei. Ai hrănit și ținut astfel în viață lucruri pe care nu voiai să le exprimi înăuntrul lumii acesteia. Acceptă-mi provocarea și pune această filozofie la încercare. Dacă nu funcționează, nu ar trebui să o folosești drept mângâiere. Dacă nu este adevărată, trebuie să o lepezi complet. Eu însă știu că este adevărată. Tu nu o vei ști până ce nu vei fi încercat fie să o confirmi, fie să o demontezi. Prea mulți dintre noi ne-am alăturat izmelor și ne temem să le punem la încercare, fiindcă simțim că am putea eșua. Și atunci, cum stăm? Neprea vrând de fapt să cunoaștem adevărul în privința sa, ezităm în a fi suficient de îndrăzneți pentru a-l pune la încercare. Spui: știu că ar funcționa într-un fel sau altul, nu prea vreau să încerc. Cât încă nu l-ai infirmat, încă mă pot mângâia cu el. Acum nu te păcăli singur, nu crede nici pentru o clipă că ești înțelept. Confirmă sau infirmă această lege. Știu că, de vei încerca să o infirmi, o vei confirma de fapt
și eu voi fi cel mai câștigat din confirmarea asta a ta, nu în bani, nu în lucruri, ci pentru că devii și tu roata vie a ceea ce cred și predau eu în lumea asta. E mult mai bine să te am drept un om de succes și satisfăcut după aceste 5 zile de instruire, decât să te văd plecând nesatisfăcut. Sper că vei fi suficient de îndrăzneț să pui la încercare aceste instrucțiuni și fie să le dovedești, fie să le infirmi. Acum, înainte de a intra în perioada de tăcere, voi explica din nou tehnica pe scurt. Avem 2 tehnici în aplicarea acestei legi. Fiecare de aici trebuie să știe exact ce vrea. Trebuie să știi că, de nu îl vei obține în seara asta, mâine vei fi la fel de doritor în privința acestui obiectiv. Când știi exact ce vrei, construiește în ochiul minții tale un singur eveniment simplu care implică împlinirea dorinței tale. Un eveniment în care predomină sinele. În loc de a sta în urmă și de a privi la tine însuți, ca și când ai fi pe un ecran, fii tu actorul din piesă. Rezumă evenimentul la o singură acțiune. Dacă urmează să dai mâna cu cineva, pentru că asta implică împlinirea dorinței tale, atunci fă asta, dar numai asta. Nu da mâna, pentru că apoi să mergi în imaginația ta la o petrecere sau cine mai știe ce. Limitează-ți acțiunea la o simplă strângere de mâini și fă-o iar și iar, până ce strângerea aceea dobândește soliditatea și distincția realității. Dacă simți că nu poți rămâne fidel unei acțiuni, vreau să-ți definești acum obiectivul și apoi să condensezi ideea, care este dorința ta, într-o singură frază, o frază care implică împlinirea dorinței tale, o frază ca: nu-i așa că-i minunat? Sau, dacă m-aș simți recunoscător, fiindcă aș considera că cineva mi-a intermediat împlinirea dorinței, aș putea spune: mulțumesc. Și aș repeta aceasta cu trăire, iar și iar, ca pe un cântec de leagăn, până ce mintea mea ar fi învăluită de unica senzație a recunoștinței. Acum vom sta tăcuți în aceste scaune, cu ideea care implică împlinirea dorinței noastre, condensată într-o singură frază, ori într-un singur gest. Ne vom relaxa și imobiliza trupurile fizice. Apoi, să experimentăm în imaginație senzația pe care fraza noastră condensată sau gestul o afirmă. Dacă te imaginezi dând mâna cu o altă persoană, nu-ți folosi mâna fizică, lasă-o să rămână nemișcată. Dar imaginează-ți că în interiorul mâinii tale este o mână mai subtilă, mai adevărată, care poate fi scoasă în imaginația ta. Pune-ți mâna imaginară în mâna imaginară a prietenului tău ce stă înaintea ta și simte strângerea. Ține-ți corpul fizic nemișcat, chiar dacă devii activ mental, în ceea ce ești pe cale să începi. Acum vom intra în tăcere.